Am fost cu tripleții la policlinică la oftalmolog. La prematuri, e important de urmărit cum se dezvoltă ochii, pentru că există risc să piardă vederea în primele luni din viață. Dar partea bună este că se poate interveni și rezolva, dacă se observă la timp regresul. Mergem fără cărucior, pentru că în policlinică nu poți intra și te deplasa cu el, dar și să fie cu un singur copil. Deși încă sunt mici, în scoici deja sunt destul de grei. Nu știu ce vom face când vor fi mai mari. Săptămâna viitoare avem planificate mai multe analize și controle. Ne pregătim de vaccinul de la 2 luni, dar totuși am dubii dacă să le punem acum sau mai târziu. Pentru că ei sunt prematuri și încă sunt mai slabi ca bebelușii de vârsta lor. Urmează să discutăm acest aspect cu pediatrul și vom lua o decizie. Am ajuns cu bine, picii au dormit tot drumul. Am stat mai mult lângă policlinică să se elibereze un loc de parcare. Foarte amuzant era pe hol să vedem cum toți ne privesc și să auzim, uite, ăștia au 3. Cumva deja m-am obișnuit că avem tripleți și uit că pentru alții e ceva mai deosebit. Totul este bine, însă peste o lună va fi nevoie să mai revenim. I-am hrănit pe toți 3, ca înapoi spre casă la fel să doarmă.